Dumnezeu să binecuvinteze. Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, dar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Îmi amintesc când eram un băiețel mic, interesant viața, adică mă gândesc acum că a fost odată eram un băiețel mic. De fapt, chiar am mulțumesc lui Dumnezeu pentru mama. Mi-a făcut poze de când aveam câteva luni. Deci am poze de când am câteva luni și când eram băiețel și e interesant să văd uneori pozele respective. Deci când eram un băiețel, poate, nu știu, aveam 7 ani, ceva de genul ăsta. 8 ani, nu mai știu exact, dar am pus această întrebare la mama mea și am zis, mama, dar cine a făcut toate astea? Cerul, pomii, toate astea, cine le-a făcut? Și mulțumesc lui Dumnezeu pentru mama mea. Ea mi-a zis, Dumnezeu a creat toate lucrurile. Și mi-a vorbit despre Dumnezeu. Mulțumim lui Dumnezeu pentru mamele care învață copii despre Dumnezeu. Și în timp am realizat că unii nu credeau în Dumnezeu. Eram în Franța atunci. Și atunci, în mintea mea de copil mic, am zis, da, mama, unii spun că Dumnezeu nu există, dar eu cred că El există. Dar e ceva care nu înțeleg. El există. Unii oameni spun că nu există. Pe de ce nu termină dintr-o dată dezbaterea asta? De ce nu apare în cer, pur și simplu, și zice, hei, voi fi oamenilor, sunt Dumnezeu, exist. S-a terminat discuția. Nu ar mai exista oameni care să zică, Dumnezeu nu există. De ce nu face asta? Nu știu ce mi-a răspuns atunci. Probabil Dumnezeu din cer s-a uitat la mine și a zâmbit. Și a zis, vei înțelege la un moment dat de ce nu fac ce spui tu acum. Și în timp am descoperit de ce Dumnezeu nu apare așa. Uite, chiar după înviere, Domnul Iisus a apărut și s-a întâlnit cu multe persoane. Dar când citești Scriptura, o să vezi că s-a dus la cei care credeau în El. Nu s-a dus la roman, nu s-a dus la preot să le spună, ok, Pilat, ce spuneai tu acum 3 zile? Ce ziceai? Sau Irod, ce ziceai? Ce să-ți fac un tur de magie? Nu s-a dus la ei. Putea să le ducă, uitați ce am spus, sau preoți care ziceau, omul ăsta a spus că după 3 zile va învia, să închideți, să vă asigurați că ucenicii lui nu vin să fure trupul lui. Putea să se ducă la ei să zică, ce spuneați voi? Că să puneți piatra ca să nu fiu furat? Sunt aici, sunt în viață. Ce mai spuneți? Nu a făcut asta. De ce? Am descoperit adevărul următor. Proverbele 25, versetul 2 zice așa. Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, dar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Printre lucruri ascunse, numărul 1 este Dumnezeu însuși. Dumnezeu se ascunde. Nu zic eu. Hai să citesc unde scrie asta în cuvântul lui. Isaia 45, versetul 15. Dar tu ești un Dumnezeu care te-a ascuns, tu Dumnezeul lui Israel, Mântuitorule. Dar tu ești un Dumnezeu care te-a ascuns. Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor. Și El se ascunde. Un alt text care arată că Dumnezeu se ascunde. Hai să citesc Psalmul
14, versetul 2. Psalmul 14, versetul 2. Domnul se uită de la înălțimea cerurilor peste fiii oamenilor, adică peste tine și peste mine. Să vadă, și când Dumnezeu se uită, la ce se uită? Câte biserici sunt ridicate? Nu. Se uită la un lucru foarte specific. Biblia zice așa: să vadă dacă este vreo unul care să aibă pricepere și care să caute pe Dumnezeu. Nu eu zic asta, Biblia spune asta. Deci se uită să vadă dacă este unul care îl caută pe Dumnezeu. Păi dacă el nu se ascundea, dacă el nu era ascuns, nu aveam nevoie să-l căutăm. Dumnezeu se ascunde. Mă veți căuta și mă veți găsi dacă mă căutați din toată inima. Se ascunde ca să fie găsit. Se ascunde ca să-l căutăm. Un lucru ascuns, când un lucru e ascuns, deja nu-l vei găsi dacă nu știi că există. Dacă știi că există, îl vei căuta doar dacă are o valoare prețioasă. Putem măsura cât de prețios este Dumnezeu pentru noi, nu prin declarațiile noastre de credință, care de obicei sună foarte frumoase, dar putem măsura cât e prețios Dumnezeu, nu prin cuvintele, cântecele, care sunt scris de artiști foarte inspirați și sună așa frumos. Chiar azi trecea o melodie, ascultam melodia, era frumoasă melodia, am zis, dar sunt cuvinte grele, e o melodie foarte cunoscută, adică care e cunoscută, unde autorul zice, bine, e în engleză, unde te duci o să mă duc eu, când spui că mă opresc eu, oriunde o să te duci, te voi urma. Ok, sună foarte frumos, dar oare este o realitate? Pentru că deja, ca să te duci unde zice el, ca să te oprești când spune el, trebuie deja să fii capabil să-l auzi. Într-un context unde creștini nu mai cred că pot auzi Dumnezeu, nu văd cum acel cântec poate deveni o realitate. Ok, asta a fost o paranteză. Modul cum putem măsura cât de prețios este Dumnezeu pentru noi cu adevărat este prin măsură prin care îl căutăm. Dacă nu-l cauți pe Dumnezeu, nu e prețios pentru tine. Dacă îl cauți puțin, e puțin prețios. Dacă îl cauți mult, dacă îl cauți din toată inima, există cuvinte care le citim așa, care le spunem așa, dar care, din punct de vedere spiritual, cântăresc sute de tone. Cuvântul ăsta din toată inima este un cuvânt spiritual care cântărește sute de tone. Dacă mă cautați, dar nu oricum. Nu din când în când la biserică, din când în când câteva cântece, câteva rugăciuni în nevoi. Nu. Din toată inima. Asta e foarte greu. Zice, dacă mă cautați, din toată inima mă veți găsi. Deci Dumnezeu se ascunde ca să-L căutăm. Dar este important să înțelegem că această căutare, dacă nu este făcut cu o anumită măsură, care El o numește din toată inima, nu-L vom găsi. Nu-L vom găsi. Și în epoca care o trăim, e foarte ușor să avem inima împărțită. Și când inima este și cu asta, și cu asta, și cu asta, să-L căutăm pe Dumnezeu din toată inima, devine o provocare mare. Dar Dumnezeu se ascunde că tu să-L găsești. O să-mi spui, da, l-am găsit pe Dumnezeu când am auzit Evanghelia, am crezut și l-am primit pe Iisus. Da, l-ai găsit atunci, dar mai ai de găsit. Știi, mă gândesc, de exemplu,
la cei care cercetează și fac studii a cerceta pământul sau sub mare pentru a găsi zacăminte de petrol. Și atunci fac niște studii, iau niște probe, fac niște teste în laborator, se uită la, la straturi, un pic care sunt straturile, nu știu, geologice, se uită la mult factor, așa, și apoi pot să ajung să zic, aici am găsit un zacământ. După probele, după calculele, este probabil un zacământ aici de petrol. În momentul respectiv, ei poate să zică, am găsit un zacământ. Ok, bun. L-au găsit. Au găsit locul. Unde este? Dar l-au găsit, dar în același timp nu l-au găsit. Folosesc această ilustrație pentru a arăta, da, l-ai găsit pe Dumnezeu, dar în același timp nu l-ai găsit. Trebuie să-l cauți. De ce spun asta? Pentru că, da, poți să știi că acum, în locul ăsta, la aproximativ, nu știu, 7, hai să nu zic o prostie, la aproximativ, nu știu, 7 km, 8 km, 10 sau nu știu la cât adâncime, este un zacământ de petrol. L-ai găsit, e acolo. Dar acum, ia utilaje de foraj și încep să sap. L-ai găsit, dar nu l-ai găsit. Pentru că acum trebuie să sap. Uneori chiar poate să fie probleme în sapare, să fie schimbat, cum să zic, din când în când anumite utilaje, dacă este, mai ales dacă este foarte adânc, dacă sunt roci tari, și sap, și doar atunci, când se ajunge chiar acolo la zacământ și dacă este destul de presiune acolo, începe să tijnească, nu știu dacă am pronunțat bine, petrolul afară așa, atunci au găsit petrolul. Dar și înainte au găsit. Dar acum au găsit că dacă, de exemplu, se întâmplă într-un câmp, când a tijnit țițeiul, ei devin frații mei, adică o să fie negru, că a căzut țiței peste ei. Acum l-au găsit, acum ei pot exploata, acum ei pot beneficia de să-l vindă, să-l trateze, să-l vindă și să facă bani. Dar înainte să ajung acolo, atunci când au făcut studiile și studiile arătau, probele arătau că da, probabilitatea e foarte mare că aici e un zacământ, l-au găsit. Deci găsim Dumnezeu în două niveluri, îl găsim odată și apoi trebuie să-l mai găsim. Hai să-ți arăt asta într-o pildă. Și apoi, după pilda asta, voi încheia. Hai să văd dacă găsesc pilda. Deci am găsit pasajul este în Matei 13, versetul 44. Împărăția cerurilor se mai aseamănă cu o comoară ascunsă. O comoară ascunsă. Nu pe rafturile unui mall. O comoară ascunsă. Da? Nu expus, o comoară ascunsă. Într-o țarână. Omul care o găsește, deci a găsit-o. A găsit comoara ascunsă. Dar nu se termină aici. Omul care o găsește, o ascunde și de bucuria ei se duce și vinde tot ce are și cumpără țarina aceea. A găsit comoara în țarina, în câmpul respectiv. L-a găsit. Dar în același timp nu l-a găsit. L-a găsit, dar deocamdată nu poate beneficia pentru că nu este a lui. Terenul nu este a lui. Și atunci ce face? Îl ascunde, să asigură că nimeni altceva vine și îl găsește. Se duce, vinde tot ce are pentru a veni și a cumpăra țarina sau terenul unde se află comoara doar atunci cu adevărat l-a găsit.
Deci comoara se găsește de 2 ori. L-ai găsit, ai găsit comoara, te duci, faci ce ai de făcut ca efectiv comoara să fie exact ca exemplu care am dat pentru cei care caută țiței. Au găsit, dar acum trebuie să vândă, adică trebuie să cheltuie bani ca să sape și să ajungă chiar unde este țițeul și să-l scoată de acolo. Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor. Dumnezeu este ascuns. Și unul din motiv pentru care după o perioadă, la unii e mai scurtă, la unii e un pic mai lung, dar după ce ne-am întors la Dumnezeu, parcă retrăim același viață iar și iar, e pentru că nu-L căutăm pe Dumnezeu. Cel puțin nu-L căutăm cum El vrea. Din toată inima. Din toată inima. Dumnezeu e bun, dar Dumnezeu nu este ieftin. Este o comoară. Și dacă o vrei, va trebui să vinzi tot ce ai. Nu eu spun, Scriptura o spune. O să închei cu o mărturie. Când m-am întors la Dumnezeu, când El m-a mântuit, nu m-am întors eu, de fapt, El m-a mântuit, bine, apoi trebuia să mă întorc la El. Eram impresionat, fascinat și slava lui, mulțumesc lui Dumnezeu că am întâlnit astfel de oameni cu care Dumnezeu vorbea. Ei chiar vorbeau cu Dumnezeu. Și ziceam, dacă tu poți să vorbești omului asta, el nu este Petru din Biblie, nu este Ilie, trăiește în același țară, în același epocă ca mine. De ce nu mi-ai vorbit mie? E frumos să-mi spună el ce audă de la tine, dar eu vreau să aud eu, vreau să-mi vorbești. Și asta a fost dorința mea, să-mi vorbească Dumnezeu. Dar nu mă duc la biserică, ascult o predică și Dumnezeu mi-a vorbit prin predică. Vorbește așa, să nu mă înțelegi greșit. Dumnezeu vorbește prin cuvântul lui. Dar când îi ceram lui Dumnezeu să-mi vorbească, ziceam, vreau să-mi vorbești personal așa. Să-mi vorbești. Și m-am rugat pentru asta. Era topul din lista mea de rugăciune. Asta era topul. Asta era lucru pentru că am Doamne, vorbește. Vreau să vorbești. Vreau să pot să aud vocea ta. Vreau să știu cum să aud vocea ta. Cât crezi că m-am rugat așa? 2 săptămâni? O lună? M-am rugat aproape un an. Un an mă rugam pentru asta. Un an. A trecut anul, m-am oprit pentru că am zis, ok, mulțumește-te cu faptul că îți vorbește prin pastor, prin predica, prin cuvânt, prin frați. Mulțumește-te cu asta. Și m-am oprit să mă rog pentru asta. Al doilea an, când m-am oprit, s-a întâmplat. Dumnezeu și-a amintit de rugăciunile mele. O să spui ce s-a întâmplat. Pe asta nu-ți spun. Între mine și Dumnezeu. Trebuie să, dacă spui că ai o relație personală cu Dumnezeu, trebuie să existe lucruri care sunt între Dumnezeul tău și tu. Închei. În Apocalipsa se spune, acel care va birui, îi voi da o piatră. Și pe piatra aceea un nume pe care nimeni nu-l cunoaște decât cel care primește piatra albă. Deci vei primi un nume care doar Dumnezeu îl cunoaște și doar tu. Trebuie să ne dăm silința tot să fim biruitori. Asta este relația care Dumnezeu vrea să aibă cu copiii lui. Să existe lucruri care Dumnezeu le știe și tu le știi. Sunt între tu și El. Mă refer la anumite experiențe cu El. Dumnezeu să te binecuvinteze.